Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Important aici, la TVC 21. Așa cum am scris și pe rețelele de socializare, foarte emoțional a fost pentru mine pregătirea la această emisiune, în aceste zile, pentru toată tematica care o vom discuta astăzi la Important. De ce? O să vedeți pe parcursul emisiunii. Și în postările mele și prietenilor le-am spus neapărat să urmărească această emisiune, pentru că în luna septembrie eu îmi declar că eroul acestei luni pentru mine și cred că pentru dumneavoastră la finalul emisiunii va fi tatăl a două fetițe care astăzi a venit în emisiune. Eu îl declar eroul meu personal pentru tot ceea ce face, pentru ce simte, pentru cum se luptă și cum își câștigă dreptul într-o țară care de fapt nu trebuie să o facă. Noi, în Republica Moldova, trebuie să nu ne temem de niște lucruri la care statul trebuie să iasă cu capul sus și să spună acesta este dreptul tău, realizează-ți-l. Noi, din păcate, luptăm în Republica Moldova deocamdată. Îmi pare foarte rău că în zilnic la emisiuni discutăm despre politicieni, despre cum și-au tras averi, cum și-au cumpărat partide, dar nu discutăm despre lucruri elementare, cum copiii noștri sunt tratați urât, cum copiii străzii se înmulțesc în Republica Moldova și cum unii, în funcții de prin anii 90, își permit să contrafacă acte și să stea binișor călduți acolo unde pot să-și facă schemele sale. Dar eu sper că într-o zi în Republica Moldova toți acești oameni vor dispărea și vor ajunge în funcții oameni cu demnitate, cu verticalitate și cu omenie în suflet. Pentru că în toată istoria aceasta am văzut oameni duri, cu inimă de piatră și oameni care, neprofesioniști, nu trebuie să stea în funcțiile în care le dețin. Dar ca să nu iau mult din atenția dumneavoastră, vreau să vă prezint invitații din această seară, care sunt Igor Spânu, aici în stânga mea, tată a doi copii, două fetițe, Alexandra și Sofia. Și pentru că eu consider că trebuie să spun ce studii are acest părinte, vă zic, 3 studii superioare, Facultatea de Energetică din Chișinău la Universitatea Politehnică din Republica Moldova, Universitatea de Psihologie din Moscova, Universitatea Pedagogică de Stat Ion Creangă. Toate diplomele le găsiți la dânsul pe rețeaua de socializare Facebook și vă rog foarte mult să țineți minte, de azi înainte vă propun toți să intrați pe această pagină să vedeți postările lui Igor Spânu. Atunci vom înțelege unde noi trăim. Și este membru al Asociației de Psihologie și Dezvoltare Sinton din Federația Rusă. A fost necesar ca eu să citesc aceste lucruri ca să înțeleagă oamenii că acest părinte luptă pe bune în cunoștință de cauză și are de ajuns inteligență și educație ca să înțeleagă pentru ce luptă. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc că ați găsit timp și sunteți curajos, v-am zis, sunteți eroul meu. Astăzi eu mă rog la Dumnezeu să adunați gândurile în așa fel ca să reușim într-o oră și 20 să vă expuneți părerea și să ajungem la adevărul pe care dumneavoastră doriți să-l susțineți, să-l apărați. În continuare stă un om la fel de extraordinar, este Vladimir Coval, avocat, ne cunoaștem de o perioadă bună de timp. Mulțumesc că ați venit și la emisiuni, la fel cu tematici stringente. Bună seara! Bine v-am găsit, bună seara! Da, mulțumesc! Și în partea dreaptă este Anatoli Kobolski, activist, directorul ONG-ului Eu nu sunt singur, You are not alone. Special am zis în limba română ca să știe. Mulțumesc frumos, bună seara! Da, bună seara! Așa, domnul Kobolski este partea acestei tematici pentru că domnul Spânu a solicitat postului nostru de televiziune și mie personal să fac o, să zic așa, activitate de investigare jurnalistică și să îl ajutăm ca să ajungă la acele adevăruri la care tinde. Tot prin Skype doar, în emisiune invitată va fi și Daniela Costin, juristă la Direcția Municipală pentru Protecția Drepturilor Copilului din sectorul Botanica. Bună seara, doamna Costin, dacă mă auziți, dumneavoastră intrați în direct peste vreo 20 de minute și atunci mai facem încă o dată acest salut. Acum, dragi telespectatori, începem discuția și îi dau o posibilitate domnului Spânu să vorbească, să ne spună, să înceapă discuția, după aceea intervine domnul Kobolski și vorbim așa, într-o așa manieră ca să ne putem completa unul pe altul, să fie o discuție constructivă. Poftim. Tema dumneavoastră este că... Bună seara la toți! Bună seara la toți spectatori și la părinți în primul rând. Deci cazul meu îl dezbat din 2018 și am fost multiple adresări
în multe și organe, și publice, și am apelat și la o oricare studii care ar putea publica acest eveniment din viața familiei noastre. Mulțumesc mult, doamne Mărgărită, că să primește să aducem la cunoștință tuturor părinți ceea ce s-a întâmplat în familia mea. Deci, pe scurt, așa, în 2017, pe 23 decembrie, a decedat Xenia. Deci, Xenia este mama Cine este Xenia? copiilor. da, deci mama copiilor, deci noi împreună suntem de 20 ceva de ani și în urmă vieții noastre împreună am avut și sunt, slavă Domnului, sănătoși și frumoși, două fiici minori. Este Alexandra, da, cred că aici ea câte dacă se prezenta. Și este și Sofia. Este o fetiță. Azi le-am postat, pur și simplu, dacă se primi. Deci pentru Sofia a fost făcut așa un cadou frumușel. Deci era o viață ca în multe familii și fără ca să ne gândim că se va întâmpla ceea ce se întâmpla în 2017 s-a început, încă eu nu știam, dar am aflat despre toate multe evenimente în 2018. Despre ce merge vorba? Deci m-am reîntors din Germania cu Alexandra în 2017 pe 23 decembrie. La momentul când m-am întors înapoi în țară, n-am putut să găsesc pe fiica mea micuță, Sofia, de 3 zile. Întrebându-o deci cazul cum? Că am intrat în Leușeni din Düsseldorf pe vreo oră 2 de zi. Însă la 5 dimineața, neștiind nici eu 2 zile în drum cu Alexandra, neștiind nici eu, a decedat mama, deci copiilor. Asta a fost pentru mine tot, cu toate că mă socot că sunt dur între ele, dar o pălitură puternică. Xenia, deci, era bolnavă de cancer din 2006. Cine era Xenia? Era o fată super, era o fată, cum spun rușii, solnușcă. Ea încălzea pe toți. Și eu îți mulțumim Dumnezeu că a fost în viața mea și ne-a bucurat și pe mine și pe mulți prin prejurul noi. Și copiii dumneavoastră. Și copiii noastre. Și am vrut să spun că, da, mulțumesc, domnul Bărita, că au rămas 2 copilași tot așa ca și dânsă, tot așa frumușești și gingăși și dragi mie și m-am mulțit prin prejur. Acest moment că dragi m-am mulțit prin prejur. În loc de o susținere oarecare în urma decesului mamei, din partea șefii de PDC, Direcției Protecției Copiilor, sectorul botanică, Victoria Ioniță, eu am avut o altă atârnare. Mi s-a creat o mulțime deci, n-am înțeles ce se întâmpla. În loc de susținere oarecare, doamna Victoria Ioniță îmi trimite acasă aproape fiecare lună, eu așa am așa ca evenimente să meargă repejor, un an întreg, în fiecare lună, îi zice Dorina Nicolaev, da? Vine la mine acasă și îmi face o mulțime de fiecare lună de formulare de control cum trăim noi. Ei, mă rog, poate așa și trebuie, eu nu m-am implicat atunci, care era cazul că în fiecare lună sunt atacat. Mai mult ca atât, nu numai acasă. Încă și am și o casă particulară în Nenii Noi. Și acolo mi-a venit să vadă condițiile. Uite-te, poftim, a venit acolo, deci oamenii de primărie s-au uitat și toți au cerut scuze că mă deranjează, dar au avut de la doamna Victoria Ioniță o indicație, să vie să mă controleze și acolo. Nu înțelegeam, pentru că mă duc la mare și acolo să mă caute. Eu în momentul acela încă nu știam multe, nu știam că este o procură care e făcută cu 8 zile înainte de decesul mamei de a scoate copiii mei din țară. Procură. Eu mulțumesc documente. Procură pe copii făcute de cine? Deci așa, e făcută o procură de un notar public, și am ușa vă prezint, dacă să meargă. Da, spuneți și în continuare o să căutați pe acest. Deci, da, în care se scrie negru pe alb că, iată, o procură și eu am subliniat. Dacă vede camera mai aproape, poftim, ori eu pot să o citesc. Deci scrie așa, nu tot ce tot, că mandatorul va avea dreptul de a însoți copiii în orice țară a lumii, a numi însoțitori, de a reprezenta interesele în fața oricărei ambasade sau consulat în vederea deschiderii primirii vizii și dreptul de a depune acte necesare și a primirea pașaportului nou pentru plecare în străinătate. Trebuie să spun că aceste două fete sunt cetățenii României. Ele au pașapoarte. Ele au și actele toate în regulă. Însă se face o procură de a scoate copiii din țară. Ca dumneavoastră, fără ca să știu eu. Cine a dat, de la cine a venit indicația să facă această procură, acest notar?
Eu nu pot să spun nici de ce emite această indicație. Eu în acest moment pot să spun una, că procura e făcută cu 8 zile de deces al Oxenii. Este fișa medicală, noi am ridicat-o prin judecătorie sediul centru. Mulțumesc domnul Stratulat, zice, da, Stratulat, care a ridicat această și este actul, în fișa de medical unde sunt indicate momente că ea se afla sub medicamente opioide. Deci ea nici nu-și dădea seama ce scrie, ce scălește, dacă a escalit încă așa ceva. Deci dumneavoastră aveți dubii că această semnătură este falsificată. Corect. Și notarul acesta a făcut... Cine este notarul? Notarul este doamna Olga Bandarciuc. Da, aici vreau o mică atenție tuturor. Numărul acestei procuri este numărul 4225 din 15 decembrie. Da, domnul Covel. O atenție a tuturor. Nu de mult, nu de mult o colegă de-a mea, Natalia Morare, a avut o emisiune politică în care s-a vorbit despre acest personaj, doamna Bondarciuc, domnul Covel, da, este un nume, cred că sonor de mult la noi în Republica Moldova, care s-a spus despre faptul că dânsa face mai multe lucruri. Dumneavoastră cum vedeți? Este legal sau ilegal această procură? Și cum poate demonstra domnul Spânu, sau dumneavoastră ați demonstrat că ea este ilegală? Încă n-am demonstrat, fiindcă noi am pornit un dosar penal, se investiga la Procuratura Municipală, Procuratura Generală, depus o mulțime de cereri de a investiga cazul, în ce circunstanță a fost făcută această procură. Fiindcă a fost în acea zi făcute pe 15 decembrie, repet, cu 8 zile de deces, dumneavoastră sub opioide, 4 procuri. Într-o zi sunt făcute, 4. În momentul acela când ea de acum nici nu putea ridica mânuța. Xenia nu se putea de acum mișca. Totul este indicat de medici. În toată această perioadă, dumneavoastră, până Xenia a fi capabilă să vorbească, ați comunicat cu Xenia, da? Ea, ultimele mesaj care mi-a pus mie în Viber, asta a fost că îmi vine greu să tapez de acum. Să apesc buchele. Da. Această procură a dat posibilitatea ca copiii să fie luați fără voia dumneavoastră, e așa corect înțeleg? Această procură le dă posibilitatea să se scoată din țară fără că eu să cunosc că ei se scot din țară. Și acest document a fost utilizat mai ulterior pentru... N-a dovedit. Deci, mulțumesc că în acest moment încă o dată l-ați concordat. N-au dovedit fiindcă eu am venit pe 23 decembrie. În aceeași zi când i-a decedat, nimeni nu știa cum mă voi întoarce în țară. Nimeni. Eu la nimeni n-am spus. Eu m-am pornit din Düsseldorf, am intrat în Köln și 2 zile eram în drum pe 21. Și toate 2 zile cât eu cu Alexandra mă întorceam înapoi din Germania, am predominat că era anul nou acușa de grabă. Și la Xenia ziua de naștere pe 27 decembrie. Și noi am gândit că să facem o surpriză cu fiica mea mare. Deci fiica să-și vadă mama. Și mama, mă rog, și n-au dovedit. Însă a fost folosită o altă procură, după decesul mamei, cu o lună și jumătate, pe 1 februarie, după care, deci acum ce s-a pornit mai departe, 4 procuri am spus că. Cu această procură folosită peste o lună și jumătate, deci pe 1 februarie, acești 2 copii, evident că de la momentul decesul mamei, au devenit moștenitori partii cote a apartamentului, de unde și se pornit în multe momente aici. Aici s-au apărut mai multe interese. Deci, ei au rămas ca moștenitori. Și pe unii persoane din acest caz, sper că procuratura totuși va interesa să se cerceteze aceste momente, îi interesa apartamentul ca să plece în Rusia să vândă cât mai repede. Pentru asta a fost escrocherie cu apartamentul și cu partea cote a copiilor. Alte persoane, și eu asta nu că-s dubii, dar declar că îți confirm, eu sunt 100% și cunosc încotro cine de unde bate vântul, sau îți cointeresați ca să primească copilașii mei. Personal eu am primit propunere, nu o să pot demonstra, dar vă spun cu cinste și cu inima, cu mâna pe inimă, de la Dembitskaya Valentina, grădinița 104, directorul 104, care mie personal mi-a propus în incinta grădiniței că este o familie cointeresată și destul de bănoasă, care s-ar avea dorință să aibă grijă de copilașii mei. La ce eu am refuzat, am spus că eu rămân cu dânsii. Măcar că avem o activitate în Düsseldorf, eu mi-am ales copiii să rămân cu dânsii. Și ea mi-a spus, cu binele, ar fi bine să predai copiii, că sunt oameni care ar voia să aibă grijă de dânsii. Așa o grijă mi s-a propus mie. Pe lângă asta, deci, comportamentul domnului șef Victoria Ioniță, care tot, aceste multiple, deci eu și vă arăt aici, sunt formularele care sunt făcute de doamna Nicolaev Dorina, sunt anchetele sociale. Sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sunt 8 anchete sociale făcute, care toate sunt pozitive.
Pe toată perioada cât a fost copiii la mine, nici o anchetă n-a fost negativă, nici o prescripție, poate ceva acolo trebuie de boit undeva, nici una. Însă, se făceau momente de a căuta nod în papură cumva ca să-mi facă pe mine ceva vinovat. Mă rog, eu nu acum înțeleg tot ce asta. Și la momentul când, după ce e plecată, tot în ianuarie 2018, eu primesc un apel telefonic și înregistrat, tot l-am anexat la dosarele materialele la Procuratura Municipală, prin care doamna Șpiță Lilia, lucrătorul de PDC sectorul botanic, care se ocupă cu instituirea tutelei, încurcă numărul și mă sună pe mine și mă întreabă cum acolo cu tutela pentru copii. Irina, cum face, se mișcă? Și cum înțeleg, dacă a fost la Rășcanovca. Îmi pare că la Rășcanovca lucra atunci, în perioada aceea, sau avea o tânare Costin Danielă. Nu pot aceasta spune 100%, dar ar fi bine cercetat. Cazul cu Costin Danielă și cu Rășcanovca și cu tutela, cu juriștii. Deci, suspiciunile mele, că este implicată de PDC sectorul botanică, în instituirea copiilor mei, o unii tutele, o contribui la scoaterea din țară, mai multe suspiciuni. Și aș ruga organele de drept să cerceteze acest caz. Aceasta tot nu se termină. Când eu am depus o rezistență acestor proceduri și mai mult decât am început a investiga cazul cu aceste scălături din procură și cu apartamentul și cu scoaterea din țară, în octombrie 2018 primesc o decizie de judecătorie care reîntoarce spre examinare dosarul penal, pentru a investiga cazul cu scrocherie. Fiindcă clar că procura folosită după decesul părintelui, da, nu poate fi valabilă. Ea momental, dacă domnul Covăl mă știe întrebarea asta foarte interesantă, mă confirma sau mă infirma, că nu este mai mult valabil. Însă, un alt notar public din dosar, deci să vă calcula dosarul, a contribuit la trecerea și deposedarea copiilor minori a treia persoană, bunicii, hai că nu spune, bunicii Feșenco Irina. Pe lângă asta, deci Victoria Ioniță foarte bine cunoștea la cazul momentul acela că copiii sunt în acest apartament. Și deci acordul, numai decât la o trecere unicote la o treia persoană, trebuia să iei în vigoare sau să iei cu privire că sunt doi copii minori care au aceeași parte și doamna Victoria trebuie primă care să se implice dacă apăra dreptul copiilor. Că ceva să zice, copiii rămân fără nimic și cumva trebuie să opriți și aibă grijă de dreptul copiilor la ceea ce le rămâne după mama. Însă, deci în octombrie 2018, când s-a reîntors dosarul spre examinare în Procuratura Botanică, în privința excrocheriei, cu partea cotă moștenitoare rezervată de copii, s-a început un atac și mai agresiv în privința mea. Deci de acum ambele bunici, care 24 de ani nu conversau, s-au făcut prieteni. Cazul e foarte, acum nu mai va încolo. Ambele bunici, asta să înțeleg că și mama dumneavoastră? Da, care are o târnare, asta o țisterie aparte, deci dacă o să fie nevoie, o să prezint sentința din 2002, unde s-a demonstrat că ea a falsificat mărturisirile sale și în proces penal și a dat împotrivă pentru că pur și simplu să acapere și ea o bucată de când are unde trăi dumneavoastră. Imobil. Da, bine. Deci, cum înțeleg eu? Pe lângă cei că ăștia au interesul lor Michelin de a acapara niște bunuri și absolut nimic interes față de copii, cineva totuși insistent dorește ca copiii să treacă în posesiunea lor. Pentru ce este așa pornită o combinație foarte interesantă. Deci, domnilor și doamnelor, care se află în străinătate, diaspora sau, mă rog, întoarceți-vă acasă, că dacă află de PDC sectorul botanică, 100% împreună cu CNEPAC Amicul, deci ONG, foarte mare probabilitate că o să rămâneți fără copilaș. La întrebarea mea, Nicolae Dorina, care a întrebat-o direct, este vorba în lege și cât e perioada ca eu, în când tip voi instituiți o tutelă dacă nu sunt în țară, direct nu a vrut să răspund, însă peste un minut a recunoscut că e destul 6 luni să nu fie în țară și noi instituim o tutelă și copiii trec în posesiunea de PDC. Deci 6 luni și a rămas fără copii. Pentru ca să fie mai mult legal, la această joacă intră un ONG, CNEPAC Amicul, care nu are nicio licenție, deci înșiși lucrătorii nu sunt licenziați și emit niște scrisori, nici nu sunt evaluări, nici nu sunt rapoarte, nici nu sunt teste,
Pe lângă asta, cum prințe testul ăsta, tema aparte, mulțumesc doamna Margareta că ați inițiat că sunt psiholog și cunosc foarte bine procedura de elaborare a testelor, de elaborare a evaluărilor și rapoartele care se scriu la aceste teste și evaluări. E o procedură minimum de 6-8 foi, e un lucru enorm și doamna Ala Bulgaru cunoaște și de la Centrul Mamei și Copiilor, că a fost și acolo, e o comisie din 5 persoane se strânge pentru a face o evaluare psihologică. În cazul meu, deci este o doamnă Parascovia Topada, psiholog, cum se scrie, care emite un act, că copiii mei sunt, în baza cărora, trebuie să vedem, în baza cărora se iau copiii, asta eu am subliniat, se iau copiii din familie. Dacă unul e o șafoiță, vine cineva la o grădiniță, cum am primit acces de doamna Parascovia Topada și am intrat în grădiniță, înțelegeți, eu îmi duc copilul, haide așa, la grădiniță. Eu, ca tată, sunt reprezentatorul lor legal. Eu îl predau într-o grădiniță, unde eu, ca orice părinte, știu că el acolo la mine e îngrădit și ocrotit. Nu e așa. Poți să vii înapoi la grădiniță și nu-ți mă găsești copilașul. Ce se întâmplă? Vine un lucrător de la un ONG, absolvent a unei universități, și elaborează așa o foaie, după ce doamna Victoria Ioniță emite decizia de a lua copiii din familie. Deci scrie psihologul. Încă o dată, asta e psiholog, deci nu e medic, nu e pedagog, dar e un psiholog. Scrie că copiii sunt maturizare precoce. Deci, doamnă Parascovia Topada, maturizarea precoce sunt niște, este un termen, mulțumesc, da. Este un termen medical. Maturizarea precoce înseamnă când la copil începe a crește maturizarea precoce. Părul, sânul la fete, la o vârstă mai devreme. Asta este medical și nu e pedagogic și nu e psihologic. Maturizarea precoce la copilul meu nu-i. El nu crește părul mai mult nicaiurea și încă conform vârstii, ea e o fetiță care dă, Doamne, ia că l-o prezint, acum și poate să fotografie mai frumoasă. Deci Alexandra la mine, la momentul grădiniței, n-are sânuri și în alte momente tot. Deci, e că asta e fotografie făcută cu vara precedentă de la copiii. Deci, psihologul, și cum la noi în țara mea se prinde o leacă medic, scrie mai departe că copilul meu, da, știe face mâncare, știe a găti. Intrați la mine pe Facebook, o să vedeți cum copilașul noi împreună, noi dezvoltăm aceste capacități, da, de îngrijire și de a face. Că face supă, da. Că știe a prăji pește, da. Copilul meu tot este dezvoltat. Da, și se constată semne ale normalizării, neglijării. Copilul consideră că este normal să fie lăsat singur în casă. Așa scrie doamna Parascovia. La mine copilul nu face isterie. Mă aduc aminte, sunt psiholog și pedagog. La mine copilul e încrezut în sine. Și e foarte, foarte vioi. Așa am vrut eu și am pus toate eforturile. Da, aceste noțiuni fac parte dintr-un act. Aici, eu așa deja intervin eu ca pedagog, așa. Deci, este înfometată de fiecare dată când vine la grădiniță. Da. Doamna Parascovia, cum asta înfometată? Ea vine la 8 dimineața la școală, la grădiniță și înainte de asta eu vă arăt și video, trebuie să faci cercetări, ea la mine mănâncă. Și s-o mulțimea, dacă o să vedeți, chiar în casă la noi, că mă rog, a făcut azi o mulțime de poze din copilăria noastră. Asta nu că eu m-am pregătit. De cazul din 14 februarie. Așa era la noi, pur și simplu, viața. Nu știam că o să veniți la noi în casă și o să ne luați. Noi eu filmam pentru copii ca să aibă. Și că sunt neglijați vestimentar. Încă o dată, opa, e ca așa. Copilul meu, dă Doamne așa mulți copii să fie cum am ei să îmbrăcați. Dă Doamne și așa, cu așa obrăjori să fie mulți copilași. Eu o să să fiți așa tot sănătoși. Și unul, și a doilea. Deci să spui, cum scrie doamna Parascovia Topada, că-s flămânzi și, deci psihologul scrie, o leacă medic, nu este asigurată alimentarea corespunzătoare. Masa musculară este slab dezvoltată. Catastrofă. Eu, stați, găsesc prin ultimele fotografii. Da, nu, că se vede clar, copilul dumneavoastră este sănătos și bine dezvoltat. Și are... Este de vară făcute. Ia ca cum îți scrie, clar. Este de vară făcută și acum când e și marea undeva. Ok, bine, haideți. Deci mergem mai departe, da. Doamna Costin la telefon. Deci, în urma aceste chipurile, scrisori, deci nu înțeleg care bază s-a fost făcută decizia din 136 de 14 februarie și șefa Victoria Ioniță emite o decizie de a lua copiii din casă.
Deci, la mine... O pauză. Domnul Cobolski, un ONG are dreptul așa ușor să colaboreze cu Direcția Municipală Protecție a Copiilor? Dacă Direcția Protecție Copilului este cointeresată, atunci da. Fiind că zicem așa că am vrut noi să încheiem un contract de parteneriat, ni s-a dat o mulțime de întrebări, de unde ești născut, de unde ești făcut, ca să fie o colaborare de parteneriat. Deci deja am fost incluși în grupa operativă, deci deja am avut activități, deci deja eram incluși în comisia parlamentară, deci deja am fost ca experți reprezentanți la Zoom-ul de la UNICEF, de la ONU, dar Direcția Protecției Copilului dorea să fie ceva ce trebuie lor. Deci, adică e complicat să intri în colaborare cu Direcția Protecției Municipală a Copiilor. Stați, nu vă grăbiți. Deci Centrul Național de Prevenire a Abuzului față de copil, așa se numește CNPAC, cum ziceți dumneavoastră. Dacă nu mă greșesc eu, are o activitate de peste 25 de ani. Deci este cunoscut în tot spațiul moldovenesc și dacă nu mă greșesc eu, are un contract de colaborare fie cu Consiliul Municipal Chișinău, fie cu Direcția de Protecție a Dreptului Copilului din Consiliul Municipal Chișinău. Corect. Și este absolut normal, nu văd nimic absolut în chestia de activitate a organizației ca organizație obștească. Eu nu mă refer la cadrele care sunt acum, dar ca principiu de activitate a organizației, organizația merită toată susținerea și tot sprijinul. Eu, în calitate mea, încă atunci când lucram în poliție, pe aceea în direcția a primăriei municipiului Chișinău, am colaborat cu Centrul Național și vreau să vă spun că am salvat zeci, dar poate sute de vieți a copiilor care erau lăsați în stradă. Vreți să vă spun pentru părinți ca să... Deci cu Centrul Național PAC am ieșit la strada Muncești și am scos un copil în toiul iernii, când era afară peste 25 de grade de frig, era cuprins cu cățelul din ogradă, când mama făcea beței cu bărbați în apartament. Datorită centrului PAC. Ei ne-au comunicat, noi, colaboratorii de poliție, am ieșit și am realizat lucrul ăsta. Așa că nu văd. E altă chestie că poate s-au schimbat colaboratorii, ajungem la dânsi. Dar PAC-ul merită toată Noi nu zicem, ori nu ponegrim această ONG. Noi pur și simplu acum ne-am atras atenție la documentul pe baza căruia au fost luați copii. Și deci documentul dat a fost evaluați tot de experți care deja au pe platoul a Republicii Moldova, în domeniul dat, un nume de succes. Și dar dumneavoastră, domnul Convel, vedeți o problemă în acest document? Deci, până la atâta, să spunem, Direcția de Protecție a Dreptului Copilului, fie botanică, fie în genere, cum se numește, deci autoritatea de tutelă și curatelă, ca așa numește legea, deci ea este principala figură sau principala persoană care hotărăște problema în condițiile în care copilul se află în stări excepționale. Eu vreau tot să ajung să văd, tăticul, să-mi spui care a fost așa stare excepțională pentru care direcția a ajuns la concluzia de a ridica copiii de la tată și a-i trece în Centrul Național, Centrul de Plasament Municipal. Dacă erau și ele condiții, una din condiții atunci când copiii sunt în pericol. În pericol că tata poate să-i lese, să-i neglijeze, să-i maltrateze și mai departe, când este un pericol real a vieții și sănătății copilului, direcția e această atitudine și e obligat în conformitate cu codul familiei, în timp de 3 zile, să formuleze acțiuni prin intermediul procuraturii din sector, în judecată, că doar numai judecata e decizie. Direcția poate veni cu propunere. Și ca să vii cu propunere, direcția strânge specialiștii. Și unul din specialiștii care este, deci este psihologul. Ei nu au. În direcții, poate acum să aibă, dar eu știu că în direcțiile sectorale, psihologi nu erau pe vremuri, era un singur psiholog sau doi în direcția municipală, care poate să examineze. Și pentru a rezolva problema, deci și-a fost hotărârea asta de a încheia contract între Consiliu sau între Direcția Consiliului Municipal. Deci, în fine, programul care este de încheiere contractului, noi nu discutăm despre asta, este un subiect mare, ca să fie așa, totul se cunoaște în viață prin comparație. Eu cunosc un caz din Merenia, unui copil pe care noi împreună cu Anatoliy Cobolski l-am salvat și eu l-am dus personal acasă, fiind el se afla pe stadionul Republican.
primarul acestui sat mi-a spus că ei se luptă de ani de zile ca să o decadă de drepturile părintești pe mama acestor copii și nu le reușește. Acești copii, cum spuneți dumneavoastră, pe bune se află în situații de risc și pe bune au avut nevoie de aceste decizii dure și concrete a direcției municipale. Dar în cazul domnului Spână, spuneți-ne dumneavoastră întrebarea domnului Covar, în ce condiții se aflau copiii, că ei au decis să vă iei, ridici copiii să vină să ia. Care este formularea și Formularea și acțiunea în judecată și formulează direcția care ridică copiii de la dumneavoastră. Ideal, nu vă ridică din drepturile părintești. Ei iau copiii, așa am înțeles, fără decădere din drepturile părintești. Sau cu decădere? Fără. Și știți de ce? Nu, vreau să aflu. Hai, spuneți și pe urmă intrăm în legătură cu doamna juristă. Deci, aveți dreptate. E normal când o organizație municipală angajează sau are un contract de colaborare cu niște specialiști care sunt mai profesionali în oricare domeniu. În cazul dat, la niște psihologi. Deci, și atrag această colaborare. Pe 14 februarie, când au fost luați copilașii, eu m-am adresat, atunci a fost poliția, m-am dus copilașii, eu i-am dus la poliție, pe Sofia am dus-o cu mașina. Este și cadrele când le îmbracă și se duc. Imagine video vorbiți despre aceea care noi am pregătit-o pentru astăzi, da? În momentul de luare. Și de luarea copilor, video numărul 1. Bine. Sunt doar neglijați copilașii mei. Vă rog frumos, regia, să puneți ca să vorbim și să vedem faptele reale. Videoul numărul 1, unde copiii sunt luați. Да, моя хорошенькая, ты войдешь в историю своей жизни. Мало того, что маму тебя отняли, а тебя еще и папу отнимут. А к этому все и делается, все это. Ты славненькая какая. Готова, солнышко? Ați spus că nu vorbiți de rău. Диалог. Диалог. Могу сейчас на дом авиация. Я дам себе презентать. Se pune... Она сама одевается, да, солнышко? Așa, noi am văzut acest video când copiii au fost luați de la dumneavoastră, a trecut videoul. Povestiți-ne cum s-a întâmplat acest lucru. Deci, cum a fost? Deci, acest moment. Deci, pe 14 februarie a venit lucrătorul de la ONG, Cenipaca Micul, care a scris această scrisorică, în baza căruia și s-au luat copilașii. Am mult nimic. Acasă? De la grădiniță, fără ca să cunosc eu că copilul meu este evaluat de cineva, este cercetat de cineva, fără mă preîntâmpina pe mine sau a cere acordul meu. Deci, așa o foiță a fost scrisă și Victoria Ioniță emite o decizie numărul 136 de a lua copiii din casă. Ce scrie în această, deci eu citesc aici, nu, dar faceți, dacă te întreabă, deși domnul Covar a întrebat, ce a fost pus ca bază de luarea copiilor. Deci, AO Centrul Național de prevenire a abuzului față de copil vă aduce la cunoștință rezultatele evaluării psihologice primare a copilului Spână Alexandra, realizate în cadrul instituției preșcolare numărul 104 Chișinău. Rezultatul evaluării psihologice primare a copilului au fost identificate semnele neglijării parentale severe, maturizare precoce, asumarea responsabilității pentru creșterea și îngrijirea surorii mai mici, inclusiv pentru îngrijirea medicală a acesteia, menajul casei, gătirea, curățirea și prăjirea peștelor, cartofi, face supă, etc. Tot tata doar aprinde arogazul. Și e evident că arogazul aprinde eu. Copilul prezintă semne fizice care susțin declarațiile, tăieturi superficiale la degetele specifice pentru gătit, inclusiv descrie firesc și cu multe detalii procesul de preparare a bucatelor. Da, așa e, le cunoaște. Au fost constatate semne ale normalizării neglijării copilul, consideră că este normală să fie lăsat singur acasă, inclusiv sora mai mică să rămână fără supraveghere, singură în locuință, a relatat firesc despre faptul că sora mai mică astăzi a rămas singură acasă, în timp că tata a adus-o pe ea la grădiniță. Copilul este infomitat, educatorii confirmă că tata este infomitată de fiecare dată când vine la grădiniță. Masa musculară este slab dezvoltată, fapt ce confirmă că nu este asigură alimentarea corespunzătoare. Prezintă frică față de tata, manifestă rușine când se abordează subiecte ce vizează zona intimă, cu cine doarme și cine o ajută să facă baia. Pentru evaluarea suspecțiunii de abuz sexual, este necesară evaluarea complexă a copilului într-un mediu protector. Clasificăm situația copiilor ca și fiind periculoasă pentru viața și sănătatea lor și recomandăm luarea de urgență a ambilor copii din familie tatălui și asigurarea unui mediu protector. Responsabilitatea tatălui în vederea urmării unui program psihoterapeutic în vederea dezvoltării capacității parentale. Asta este unica document, mai mult n-a fost prezentat de timp pe care azi 2020 în septembrie. Din 2019, 4 februarie,
n-a fost prezentat nicio evaluare care a fost făcută, chipurile s-au efectuate. Au fost scrise niște, nu, eu spun așa ca psiholog, niște prostii. Asta Da, raportul. părerea domnului Covel mă interesează, după ce ați citit. Da, nu este evaluare, e departe, nu este evaluare. Evaluarea are forma ei stabilită. Deci, în primul rând, psihologul trebuie să aibă 2 sau 3 ședințe, cel puțin, cu copilul, să intre în contact cu copilul, să determine. Eu nu știu cum ar putea intra în contact psihologul cu un copil de 2-3 anișori. Eu chiar nu-mi închipui. Mă rog, psihologii pot să spui, dar nu văd posibilitatea psihologului de a face acest lucru. Asta e una. Și a doua. Deci, vreau să vă spun un singur lucru. Chiar dacă și era, despre care poate o să discutăm în emisiunea de azi, dacă poate chiar și era expertiza judiciară psihologică, deci instanța de judecată, ca și toți juriștii, deci știu un singur lucru, că expertiza este o probă, dar nu este unica, nu este hotărătoare. Deci pentru asta și este tutela care trebuie să analizeze în coordonanță, deci acest lucru, scrisoarea scrisă acestui psiholog, cu situația a vecinilor, a educatorii din grădiniță, a altor factori care poate să determine dacă e așa cum spune psihologul. Corect, domnul Covel. Cu mare stimă, vă mulțumesc mult că m-ați ajutat. Dar haideți că este timp pentru o pauză de publicitate. Doamna Daniela Costin, eu vă rog să rămâneți, pentru că regia îmi spune că neapărat trebuie să meargă la această oră publicitatea. Revenim, spune 2 cuvinte, domnul Spânu și doamna Costin va intra în legătură. Ieșim la o pauză. Am revenit în studio, doamnelor și domnilor, așa cum v-am spus, este astăzi o emisie fierbinte. Discutăm despre un tată a 2 fetițe care a fost deposedat de copii și în stânga mea mai fac o prezentare pentru cei care s-au conectat acum la emisiune și vă spun că este în studio Igor Spânu, tată a 2 fetițe, Alexandra și Sofia, Vladimir Coval, avocat, și Anatole Cobulski, activist, director ONG You Are Not Alone, Eu Nu Sunt Singur, care la fel face parte acum din echipa domnului Spânu, care se luptă pentru a ajunge la adevărul, să-și reîntoarcă copiii acasă de la centrul de plasament unde se află acum acești copii ilegal, ținuți ilegal. Spuneți câteva completări la ceea ce a zis domnul Coval și mergem în legătură cu doamna Daniela Costin, juristă a Direcției Municipale pentru Protecția Drepturilor Copiilor, sectorul Botanica. Vă rog frumos, regia, să formeze legătura. Vă mulțumesc mult. Deci, da, cum a spus doamna Covel, absolut corect. Pentru evaluare, asta este puțin o foaie, deci a fost făcută o recenzie la această evaluare, chipurile făcute de un expert din Ministerul Justiției cu licenție, deci Ala Bulgaru, care a făcut o recenzie și a spus, deci, pe clar, deci, să nu citesc totul ăsta, cum a spus, deci, astfel, din conținutul raportului de evaluare care chipurile este făcut, prin investigarea personală noastră, abilităților noastre parentale, ce nu a fost efectuat, având în vedere că CNPAC v-a prezentat ca un abuzător, precum și investigarea psihologică profesională în privința minorii Spân Alexandru, prin aplicarea unor tehnici și proceduri de evaluare psihologice fidele și valide, dar fiind faptul că din conținutul raportului de evaluare nu am identificat aplicarea de către specialistul CNPAC a unor astfel de metode psihometrice de diagnostic psihologic, în plus având în vedere că metodologia prevede înregistrarea audio și video a ședințelor copilului pentru credibilitatea concluziilor și recomandărilor formulare, urmează că aceasta să fie atașată la raportul de evaluare. Și s-a constatat că nu este clar în privința cărei fetițe s-a efectuat evaluare psihologică, deoarece în finele raportului se prezintă concluzii în privința fiicei noastre mai mari Spân Alexandra. Iar în conținutul se face mențiune că s-a efectuat evaluare psihologică în privința minorii Spân Sofia. Deci, pentru toate acestea, deci nu este în sine o evaluare psihologică, ci o scrisoare din partea președintelui CNPAC adresată doamnei Viorioniță. Deci că nu este în sine nicio evaluare. Pe lângă aceasta, deci, după ce trebuie să facă o investigare, să ridice aceste cartele medicale de la policlinică, cu ultima înregistrare medicală făcută de pediatru pe 13 februarie. Ele sunt luate pe 14. Da, copiii au fost luați pe 14. Deci nici judecătoria n-a ridicat aceste acte, n-a vrut. Și pe lângă acesta am dispus și noi expertiză să fie psihologică făcută la copiii mei și tot ni s-a refuzat și n-a fost investigată de nici judecători. Absolut corect spus domnul Covel. N-a fost nimic făcut pentru a investiga cazul în privința acestor copii. Însă reținerea copilului se face până acum și eu, hai să spunem ca tată, înțelegând că se întâmplă ceva în prejurul copilașului meu. Noi am trăit așa. Da, ia ca așa. Vă arăt o pagină. Și majoritatea, că nu știam că o să trebuiască. Așa era de viața noi.
Toate familiile, eu am impresia că au albumele sale și arhiva sa personală. Nu putem Dar să am ajuns zicem. la ziua de azi cu fetele, ia ca așa la orfelinat. Deci asta este Sofie și am să mă găsesc și Alexandra. Da, aici sunt arsuri, da? Asta e vorba de când dumneavoastră le vizitați, este Da, vorba de... nu sunt schimbate, este chiar video pusă. De pusă video, fetele sunt udate, cum spun, îmblă, de așa, cu urină și neschimbate. Deci în condiții, eu nici nu știu cum să spun, de la acestea, de la condiții omenești, da, care am trăit noi, care să vă le arăt, nu știu, că suntem noi, ca una mai... Și să spune cineva, copiii mei nu sunt îmbrăcați, eu eu înțeles că îmi distrug copilașii. Și m-am adresat și la procuratură, și la poliție, și pe cazul furtului copiilor, și în Parlament. Însă la urmă mulțumesc foarte mult domnul Anatolii, care a intervenit și mi-a făcut conștiință azi să fim aici și să arătăm și să arăt că în privința acestor copilași niște cazuri extraordinare. Se întâmplă, da, este un caz. Eu la после. După ce doamna spune neapărat. Vreau să zic acum o precizare. Fetițele se află la Centrul Municipal de Plasament a Copiilor de Vârstă Fragedă, corect? Da. Care se află la strada Cuzavodă, corect? Corect. Și una din fetițe anul acesta a mers în clasa 1, da? Da. Deci, Alexandra. Alexandra a mers în clasa 1. Și acest lucru la fel este dubios, dar despre școală vorbim un pic mai târziu. Acum vreau să intru în legătură. Bună seara, doamna Daniela Costin. Da, bună seara! Vă mulțumesc că sunteți astăzi în legătură cu noi. Vreau, vă rog frumos să ne spuneți dumneavoastră opinia care vă aparține, ce cunoașteți despre aceste două fetițe, când ați aflat de acești copii, cum ați devenit juristă pe acest caz și cum ați luptat pentru a proteja copiii și a pune în capul mesei cel mai important lucru este copilul sau drepturile copilului. Da, spuneți. Invitația pe care ne-ați făcut-o astăzi. Din păcate ne-ați invitat online, nu ne-ați invitat în emisiune, dar să încercăm să ajungem să vedem situația din punctul de vedere, să spunem așa, mai lărgit. Familia dată este în vizorul Direcției pentru Protecția Copilului Sectorul Botanică din anul 2017, la finele anului. Așa, pe parcursul, după ce a decedat mama copiilor, respectiv după schimbările legislației pentru a intra în posesia moștenirii, este nevoie de autorizarea, spunem așa, sau decizia autorității tutelare de la locul aflării copiilor în intrarea pentru a putea intra în posesia moștenirii, respectiv direcția a parvenit cererea din partea tatălui, direcția a emis decizia cu privire la autorizare la intrarea în posesia moștenirii în partea copiilor după decesul mamei acestora. Pe parcursul anilor, de către direcție au fost, spunem așa, am încercat să ajutăm cu ce putem familia Spânul. Este programul ajutorul material care se primește familiile, spunem așa, mai social vulnerabile. Sau ce ați ajutat familia? Prin ce acțiuni sau financiar? Cum vă exprimați că ați ajutat această familie? Este ajutorul odată în an. I s-a propus să beneficieze de ajutor material, s-a propus creșă pentru Sofia, întrucât ea era micuță și urma să meargă la creșă. I s-a propus creșă, a fost matriculată la creșă, după care domnul Igor Spânu s-a refuzat de serviciul creșă. Respectiv au fost, dânsul a spus că s-au făcut mai multe vizite la domiciliu, dar într-adevăr s-au făcut mai multe vizite. Vizitele s-au făcut în urma sesizărilor care au fost care au apărut la direcție și în aceste circunstanțe, în
spunem așa, sesizările cu privire la un presupus abuz din partea tatălui față de copii. Cine spunea despre acest fapt? Cine menționa abuz față de copii? De la cine a venit cererile? Din partea buneilor. Implicați și chirie. În aceste circunstanțe noi suntem obligați să mergem să vedem situația de acasă. Știți confirmat? Și văzând cum sunt ele tratate, ați avut vreodată vreun dubiu că el are abuz față de copiii săi? Face abuz față de copiii săi? În momentul vizitei, adică situația era satisfăcătoare. Adică dumneavoastră ați dat răspunsuri sau acte în scris, încheiere că situația este normală, da? În baza acestora, mai departe, nu era necesar, adică să se întâmple nimic, nu? Dacă tatăl este tată. Corect înțeleg eu? Merge o monitorizare, este la evidență, adică ducem în evidență care este situația, dacă s-a schimbat sau... De ce s-a ajuns la situația ca fetițele să fie una preluată de la grădiniță, din incinta instituției preșcolare și alta de acasă? Așa să înțeleg eu, corect? Da. Această procedură, acest fapt care a dus la luarea copiilor, a parvenit solicitarea, a parvenit sesizare la Centrul de Combatere pentru combaterea traficului de persoane cu privire la presupusul abuz psihologic față de copii, Alexandra și Spân. Iarăși, de unde vine această cerere? Anonim. O cerere anonimă. Dumneavoastră, în baza cererii anonime, fără ca să elucidați cazul, fără ca să vedeți adevărurile, ați parcurs la drumul de a lua copilul? S-a întrunit echipa multidisciplinară din cadrul direcției, unde au fost invitați colaboratori din cadrul IP Botanica, colaboratorul Centrului pentru combaterea traficului de ființe umane și reprezentantul amicului. Pentru că, respectiv, raportul sau evaluarea primară a copilului, evaluarea psihologică a copilului a fost efectuată la cererea Centrului pentru combaterea traficului de ființe umane. Ei au făcut demers la amicul și au solicitat ca să se facă evaluarea primară a copilului. Domnul Spân întreabă unde e evaluarea? Evaluarea este anexată la dosar. Respectiv, evaluarea inițială care a fost emisă la 14 februarie, dânsul o are la mână. Aceasta spuneți că aceasta este evaluarea cu tare? Despre această evaluare numărul, spune numărul. 54 din 14 februarie? Da. Confirmați numărul. Aceasta este evaluare, da? În baza la care ați luat copilul. Deci o Parascovia Topadă scrie, deci aia, bun. Da, nu continuați, da, doamna Costin, cerem scuze. De ce n-ați ridicat certificatul? Pătăjdiți. Da, vorbiți, doamna Costin. În cadrul echipei multidisciplinarii s-a propus tatălui să ducă copilul la centru amicul, fapt care a fost refuzat de către tatăl copilului. Corect, și acum tatăl a propus, să fim corect, nu vă întrerup, să concretizez că înțeleagă toată lumea. Și am propus să trecem această evaluare la Centrul Mamei și Copiilor de pe Codița, unde este o comisie minimum de 5 persoane. De ce ați refuzat-o și a spus că numai la CNPAC amicul? Este refuzul. Poftim? Este refuzul, da. Refuzul este oficial. Este și cererea adresată directă? Tatălui, da, este oficial. Da. Este. Și de ce ați refuzat? De ce ați refuzat să mergeți în altă parte? Pentru că la momentul de față direcția municipală are, așa, conlucrează cu amicul, este emisă o decizie a Consiliului Municipal Chișinău prin care s-a ajuns la un numitor în privința copiilor supuși abuzului. Este bine, adică este bine, dar unitatea care o să facă evaluările va fi amicul. Deci, după cum înțelegem noi, dumneavoastră hotărâți cine va face această decizie și la solicitarea domnului Spânu,
ca reprezentanții legali să facă o expertiză. Nu a fost acceptată, deci ați decis dumneavoastră ca să fie evaluare, o expertiză cu aceea cu cine aveți contract de colaborare, dar Centrul Mamei și Copilului, deci nu, cum să zice voi, ziceți că nu se poate. Stați o leacă, doamna Nu, Costin. nu, Da, doamna deci- Costin, Doamna Costina, domnul Coval are o întrebare. dați să ne clarificăm că intrăm în neînțelegere. Centrul Mamei și Copilului este centru medical. Nu a fost pus problema despre evaluarea stării sănătății copilului. Dar au fost puse în centrul ăsta, care văd eu în hârtie, este evaluarea psihologică, dacă este abuz. Păi A da, tatălui acolo nu se față de vorbește copil. nimic despre Și nu evaluare poate, psihologică. doamna moderatoare, nu poate Centrul Mamei și Copilului să spui deci este abuz sau nu este abuz în partea și o procedat corect direcția, nu poți să-i spui. Era alt chestie, putea să aleagă alt psiholog, alt centru psihologic, dar nu poți. Sunt două lucruri diferite, sunt psihologi și sunt medici. Deci, Da, păi voi la cine v-ați adresat? Să concretizez, domnul Covel corect spune că ar fi bine să fie psihologi și deci așa și este domnul Covel. Prin cererea mea din 28 februarie 2019, peste 14 zile, eu am declarat și am cerut 3 puncte. Prima, evaluarea psihologică, evaluarea psihoterapeutică și diplină medicală pediatrică în vederea cazului de sexual abuz a copilului și a fost făcută mai pe urmă de P.C. Cox. Totuși dispusă expertiza extrajudiciară medicală dacă fetele sunt Am înțeles, da. Deci, corect a spus dumneavoastră, că eu trebuia să cer și eu am cerut aceasta. La Centrul Mamei și Copilului eu am fost și am întrebat. Ea este medicală, însă ei au o comisie din 5 persoane, din care este 2 psihologi, un pedagog, un cum se numește, pediatru și un jurist. Deci, doi se ocupă psihologia și deci domnul n-ați aminte acum, dar este cererea mea la dânsul că m-am adresat-o, care cu licenzie din la Ministerul Sănătății de gradul 2 sunt disponibili de a face așa evaluări. Și el mi-a arătat mie cu evaluare normală are 8 pagini. Pe lângă ceea că am cerut ca alternativă, bine, nu la Ministerul Sănătății licenziat specialist să fie specialist licenziat de la Ministerul Justiției, la care am spus că se poate să facă doamna Ala Bulgaru. Deci, pur și simplu, orice specialist, de care să aibă să fie licenziat pentru ceea ce scrie și își cunoaște meseria. Ceea ce am cerut eu. Indiferent, numai să nu fie la un ONG cine pacă micul, fiindcă eu așa doresc. Am înțeles, dar domnul Igor, încă o chestie. Da. Dumneavoastră ați spus și moderatoarea adică a spus, dumneavoastră ați confirmat că sunteți psiholog. Da. Așa, după studii. Da. Deci, psihologii sunt de două categorii. Sunt psihologii și din pedagogi și psihologii și din medici. Da. Dumneavoastră la care ați vrut să vă referiți? La psihologii și din medicină sau la psihologii pedagogi? Deci, în cererea din 28 februarie, eu am rugat să fie psihologici și psihoterapeutică. Adică conclinație medicală. Conclinație medicală, da. Medicale, corect. Da. Și, da. Da, doamna Costin, spuneți în continuare, da. Am vrut aici să menționez un mic fapt. Igor permanent concretizează că la direcția a ales amicul. Din păcate, sau spunem așa, nu este din decizia noastră, este decizia Centrului pentru combaterea traficului de persoane. Ei au înaintat demersul către CNPAC. Adică noi aici, în situația dată, ne-am supus la situația pe care am avut-o. Astfel a fost delegat un psiholog care a fost menită să facă evaluare primară a copilului la posibilitate. Pentru că în momentul, copilul a fost înscris în grădinița numărul 4, dar frecventarea grădiniței lăsa de dorit, adică frecventarea era foarte rară și în conlucrare cu grădinița, când Alexandra s-a prezentat la grădiniță, s-a prezentat și psihologul de la centrul Amicu, care a făcut evaluarea primară a copilului, unde s-a depistat, adică s-a calificat situația copiilor ca fiind periculoasă pentru viața și sănătatea lor și a fost recomandat ca copiii să fie luați din familia biologică. Astfel,
spunem așa, din concluzia specialistului Centrului Național pentru combaterea Național pentru prevenirea abuzului față de copii, s-a convocat Comisia pentru Protecția Drepturilor Copilului din cadrul Direcției pentru Protecția Copilului, sectorul Botanica, unde s-a considerat oportună luarea copiilor de la părinți fără decădere din drepturile părintești. Astfel... Puteți să-mi spuneți acest act, care act? Despre ce vorbă iarăși? Ce act normativ dumneavoastră ați primit sau v-a prezentat CNIPAC-ul? Care este actul cu tare? În bază la ce ați emis decizia, da? În baza la raportul care a fost efectuat. Numărul raportului. Numărul 54. Păi asta nu e un raport, doamnă. Deci ce vă bateți joc? Dumneavoastră apelați la un act care e nici noi. Dar de ce n-ați ridicat criteriile medicale și să știți că fata avea varicelă și nici nu putea să fie la grădiniță? Și de pe 13, când eu am primit certificatul de a prezenta copiii la grădiniță, eu pe 13 au trecut copiii de plin controlul medical la pediatru. Și greutatea, și înălțimea, și toate care aveau nevoie. Bine, noi acum nu lupăm în, spunem așa, că a avut varicelă sau... Păi niciun act n-ați prezentat. Unde e evaluarea? На основании чего забрали детей? Там просто вот это бумажки. Пусть конкретно, на основании этого Doamna забрали Costin, детей. în baza la acestei hârtii care ziceți dumneavoastră seamănă a fi un raport, așa cum înțelegem noi că el nu prea putem să o numim raport, numai în baza acestei hârtii copiii au fost ridicați de la grădiniță, fără ca să sune tata și să spună că copilul este luat, da? Am mers acasă. Poftim? Zic, am mers acasă. Nu, după altfel, la grădiniță eu vorbesc. La grădiniță ați luat copilul fără ca să-i spuneți tatălui că îl luați. În baza ce? Deciziei direcției. Doamna Costin, eu am o întrebare așa mai simplă. Spuneți-mi, vă rog, și 5 sau 6 specialiști din Comisie Multidisciplinară din componența Direcției de Protecție a Dreptului Copilului din Botanica și-au permis, au încercat măcar să-l găsească pe tata, să-l cheme, că asta nu este o comisie secretă, că e viața și sănătatea copiilor. Să-l invite pe tata și în fața lui tata să iei decizie. Da, doamna Costin. Da, la moment s-a făcut echipa, s-a convocat Comisia pentru Protecția Drepturilor Copilului și în baza încheierii, spunem așa, în baza evaluării primare care a fost efectuată, a fost emisă decizia cu privire la că este oportună luarea copilului din familie fără decădere din drepturile părintești. Tata a fost chemat la comisie, invitat. Tata, încă o dată, noi n-am auzit. Tata, Igor Spânu, a fost chemat în comisie, discutat cu el, a fost sau nu? Ori fără el ați decis. Poftim, nu vă auzim, doamna S-a Spânu. pus la cunoștință decizia comisiei. După ce au luat copilul, dar până la asta, ați vorbit cu el sau nu? Nu cunosc dacă s-a vorbit cu el, dar când a mers după Sofia, i s-a adus la cunoștință decizia comisiei. Am înțeles, dar tatălui i-ați dat posibilitatea ca el să expui în comisie părerea lui. El este figura principală în chestia asta și este scopul. Care este? Interesul superior al copilului. Pentru asigurarea interesului superior al copilului, urma să ascultați evaluarea care ați făcut-o și explicații tatălui. Întrucât în evaluarea primară a fost depistată o suspecție, o presupusă suspecție de abuz sexual, s-a dispus nemijlocit luarea copiilor. Suspecții la abuz sexual. Asta așa de frumos sună, dar până la urmă ea trebuie, până la cum trebuie să ajungi la ea ca să învinuiești un tată de suspecții la abuz sexual? Deci abuz sexual putea fi determinat doar numai de doctori dacă se determina că nu mai este virgină sau au rămas urme ale, deci urme care au leziunilor care au fost provocate de către tată față de copil. Numai Doar așa. numai așa. Da, numai așa. Ați avut așa acte? Nu? Doamna, spune încă o dată, ați avut așa acte? Nu v-am auzit. Nu.
Nu. Păi atunci cum putem spune despre abuz sexual a tatălui față de copii și să vă bazați pe niște scrieri buchii negre înșărate pe foi albe? Da, e document. Nu am spus că este abuz, este un presupus abuz sexual și în cazul acesta direcția a fost nevoită să întreprindă măsuri. Păi până nu s-a demonstrat lucru, direcția pentru ce există? Ca ea să pună în primordial, cum zice domnul Coval, ca să fie luată interesul și sănătatea, drepturile copilului. Dar dumneavoastră n-ați demonstrat acest lucru. A fost efectuat raportul de evaluare, dacă nu mă greșesc, că nu l-am acum la mine, dar 112, dar nu sunt sigură. El a fost prezentat și în instanța de judecată, unde au fost concluzionate, adică copiii cât pe parcursul plasamentului au fost evaluați de către specialiștii Centrului Național de Prevenire a Abuzului față de copii și unde s-a depistat care a confirmat presupusul, spunem așa, din raport presupusul abuz sexual, precum și neglijarea din partea tatălui. Prin ce s-a confirmat? Iată, Prin ce s-a confirmat, dumneavoastră? Ziceți acum? Este raportul, copiii au fost evaluați prin diferite metode, prin joacă, prin diferite elemente care psihologii le folosesc, care au concluzionat că copiii totuși au fost abuzați. Domnul Covel. Doamna Costin, este doar o singură întrebare. E una când faci expertiza sau evaluarea până a ridica copiii din familie și alta când faci evaluarea după și copiii se află o perioadă îndelungată în centru. Dar dacă noi avem acum temei să spunem că în centru a fost abuz sexual asupra copiilor, cum voi să explicați chestia asta? Ele doar de pe data de 14 februarie 2019 nu mai sunt cu tata. Cum o să demonstrați? Nu este centru, îmi pare rău că se ajunge la vorbe că poate copiii pot fi abuzați în centrul. Copiii au fost cu vânătăi în centru și noi avem poze, și copiii au o masă corporală mult mai scăzută din 14 februarie 2019 până în septembrie 2020. Doi, tatăl mereu când merge face poze și imagini care arată că copiii nu sunt îngrijiți corect în centru, aflându-se acum în centru. Și starea lor psihologică, iată vreau să vedeți acum videoul, vă rog frumos, videoul numărul 3, vă rog tare mult să-l puneți acum, regie, și să-l priviți și dumneavoastră cu ce ochi plânge acest copil și spune vreau acasă. Vă rog, regie, să pună videoul numărul 3. Sunet. Что здесь происходит, Александра? Можешь подсказать? Никак ничего не хотят, а меня отдавать домой. Почему? Не знаю почему. Что здесь происходит? Можешь папе сказать? Здесь мне не дают пойти домой. Я очень хочу, папа. Я правильно понимаю, что ты здесь плачешь? Не плачу, потому что мне говорят. Я хочу быстрее уже домой к тебе. Iată, ați văzut cum plânge fetița și spune, papa, я очень хочу домой, папа, пожалуйста, забери нас домой. Doamna Costin, Daniela Costin, spuneți, ce explicații dați acestor videouri? Ei, copiii, fetițele se află de 1 an și jumătate și 7 luni în centrul de plasament a copiilor de vârstă fragedă. Și aceste imagini, video și foto care le plasează părintele mergând zilnic la acest centru, unde copiii sunt cu vânătăi, cu hrană uscată pe gură, cu între picioare la organe nespălate și cu chiloței murdari, asta ce înseamnă? Explicați-ne, vă rog frumos. Dumneavoastră știți despre aceste lucruri? Către direcția principală au parvenit aceste poze, astfel autoritatea tutelară și-a luat atitudine față de materialele prezentate, s-a mers la centru, s-au văzut fetele, faptul
leziunilor care sunt prezentate pe poză nu s-a constatat. În al doilea rând, pozele sunt mult mai, spunem așa, mult mai vechi decât până la momentul când a depus domnul cetățean Spânul, Igor a depus plângerea și a scos la iveală aceste poze. Astfel, Direcția Municipală a luat atitudine și a decis de a se efectua o evaluare psihologică independentă a copiilor pentru a clarifica situația care ne arată pozele date. Din câte cunoaștem, domnul Spânul a depus și plângeri și la procuratură și la alte autorități. Ele se examinează și, în final, organele competente se vor expune asupra veridicității pozelor sau a faptelor. Doamna Costin, dumneavoastră sunteți mamă. Am auzit când m-am pregătit de emisiune și v-am sunat ca să vă iau adresa de pe Skype. Eu sunt mamă. Ori 45 de zile acești copii au fost luați pe un termen de 45 de zile inițial, corect? După aceea au urmat încă 6 luni pe care au continuat reținerea lor la acest centru de plasament. Da? Noi, ca părinți, acest tată de atunci nu și-a văzut fetițele. Eu, ca mamă, eu să văd că fetițele mele stau în așa condiții, sunt așa, în așa hal după plângerea asta, eu nu știu cum aș fi procedat. Sau au așa semne pe... Chiar credeți că asta este normal, că ele fiind... Deci ce se întâmpla la el în familie acasă? Ele zâmbeau, râdeau, era un mediu normal, sănătos pentru copil. A fost pentru voi toți acolo o grozăvie și i-ați luat, dar ce se întâmplă acum în centru de plasament e tot ok și noi trebuie să închidem ochii și să mai întindem încă un an de zile ca fetițele de 3 ani și cât are a doua? Cât are? 7 anișori, să stea în halul ăsta acolo și să distrugem psihologic 2 copii. Considerați că este normal? În baza la ce? De ce nu se întreprind mai repede niște acțiuni? Tot în folosul, interesul suprem, drepturile și interesul superior al copilului. Eu asta nu înțeleg. Eu sunt mamă. Eu emotiv nu pot să stau pe scaun liniștită. Eu îmi imaginez acest om cum se comportă și vreau să vedeți dumneavoastră videoul următor, numărul 2, regia, centrul de plasament. Tata intră în interiorul biroului șefului, da, acestui centru. Doamna nu-i permite să vorbească, dumnealui cheamă poliția, poliția începe să, în colaborare cu șefa centrului, să ducă așa o discuție, un dialog secret și îl abuzează polițistul deja pe tată, care a vrut să se apere și să încerce să apere și acești copilași frumoși. Vă rog frumos, regie, și după aceea dumneavoastră... Am vrut să spun ce a fost acolo. Deci acolo a fost așa, deci în momentul după ce cele 6 luni s-au terminat, care conform legii le-a spus că trebuie să fie prelungire, eu m-am apropiat după cele 6 luni, în ziua de a doua zi, după ce se 6 luni, și am spus să aflu în bază la ce copiii mei se mă rețin la Centrul Municipal de Plasament. Și n-am primit niciun act confirmând că copiii se mai adrept acolo se află. Ei acolo se aflau nelegal. Și eu am venit cu certificatele de naștere să întreb și să-mi iau copilașii acasă. Deci, o întrebare. La rugămintea dumneavoastră să prezinte un act pe bază ce se rețin copiii, ați primit? Niciun act. Am înțeles. Privim video și după ce doamna Costin dă explicații. Его плед. Мне очень жаль. Мне тоже. Да, что ты так себя ведешь. А как это изменяет? Я же тебе сказала, иди в дирекцию, принеси я к вам пришел сегодня. и никаких проблем. Марья Ивановна, я к вам сегодня пришел с заявлением, чтобы вы не вернули детей. Мы не можем возвращать. Вы написали мне в заявлении, что вы не можете вернуть детей, правильно? Да, потому что нету детей за протекции. Хорошо, вы написали это. Да. Дальше. Я дальше сказал, хорошо, в таком случае я вызываю полицию. Ну вот вызвал. Потому что вы мне не показали ни один акт, на основании чего мои дети удерживаются в приюте. Правильно? В дирекции покажи. Ни одного акта не было. Приехала полиция и зарегистрировала, что вы мне детей не возвращаете. Все в легальном формате. Это не... Кто-то буянит, кто-то кричит. Нет, ты просто будешь сейчас... Да, я регистрирую факт. Treaba asta ați vorbit-o din nenumărate ori. Vă rog frumos, plecați și faceți asta. Luca Oleg, v-am mai comunicat încă o dată. De ce мне импонет съездить в кабинет? Eu nu vă impun, eu vă rog frumos... De ce ваши куртатыши супрамя, индигнат, да, eu cresc cu domnul director. Dumneavoastră sunteți foarte agresiv. Не дела. Da, vorbiți cu voci tare. Cine vă spune? Dumneavoastră, Иди, решай вопрос. Ziceți-vă și pregătiți actele care sunt necesare și după asta ați venit și ați vă luați copiii. Și nu clar cu vorbit doamna directoare.
Păi eu conversați cu dumneavoastră mai departe, de ce vă plecați? Doamna director nu vrea să vorbească, dumneavoastră sunteți agresiv. Am comunicat, plecați, Ce este agresiv? părăsiți încăperea și asta e tot. Da. Eu v-am chemat poliția să registrați faptul de refuz. Ascultați-mă, că nu bine până la urmă. Dumneavoastră trebuie să cunoaște, trebuie să vă cereți permisiunea să mă filmați. Și după asta să mă filmați. Sunteți la serviciu și v-am eu vă permis să mă filmați, nu importă. Importă. Da, vă rog frumos, părăsiți încăperea. Dar v-ați schimbat glasul, așa? Acum. Eu mi-am schimbat glasul? Da. Eu tot așa am vorbit cum vorbim. Da, nu. Da. Hai, vă rog frumos. Rămâne. Eu aș fi foarte, să nu vă dai copii, că sunteți foarte agresiv. Da, sincer vă spun. Da, nu tremurați, țineți. Dar păi mă dau tremură. Telefonul normal, tremura așa. Păi nu, ce se face ilegalitate. Игорь, иди в дирекцию, не надо нас. Вот так я волнуюсь, а правда ведь я волнуюсь, Марья Ивановна? Ну, От а всего я не беззакония, волнуюсь. от всего беззакония, что творится. У вас нету ни одного акта удерживать детей. Игорь, не надо Хорошо. нас подставлять. А я не подставляю. Я тебе сразу сказала, что это не наше полномочия. Приди с дечизи дела дирекции. Марья Ивановна, смотрите, я пришел к вам, принес свидетельство о рождении, так? И одной девочки, и второй девочки. Их надо было оставить у нас, если по правде, а не держать у себя. Понимаешь? Кого? Свидетельство о рождении детей. Я вам копию могу дать. Не надо копии, они у нас должны Почему быть нет? оригиналы. Я являюсь представителем детей, Ну и понимаете? что, если ты являешься? Они Я их когда у пока нас... незаконный представитель, я за них отвечаю. А у вас они удерживаются сейчас незаконно. Я отец, понимаете? Иди разберись. По закону они сейчас Иди, принадлежат мне. пожалуйста, разберись. Верно. Хорошо? Вот. И факт нарушения мы тоже зарегистрировали. Vă rog foarte frumos, plecați. Хорошо. Ați vorbit asta de o secundă, ca papagal. Hai, vă rog foarte frumos. А зачем вы попугал меня? Eu v-am spus că ați vorbit Dar de ce asta m-ați de o numit secundă. Nu papagal? v-am numit papagal. M-ați Vă rog numit? frumos, nu v-am numit. Vă rog frumos, hai părăsiți. Și s-a registrat. Da, Și s-a registrat spuneți. Da, bine. Și vă rog să mă împingeți. Eu nu pun mâna pe dumneavoastră. M-ați împins domnule. acum pe mine. Eu vă spun, dați-mi voie să ies, plec. Poftim. Păi care e problema? Poftim, ieșiți dumneavoastră, care e problema? Poftim. Я печеньки малым оставлю, Марья Ивановна. Печеньки малым оставлю. Печенюшки малым оставлю, говорю. У нас есть печенье. Ну а я принес детям. Nu trebuie să vă comportați frumos, n-ajung cu... Da, s-a terminat videoul. Domnul Coval, două întrebări. Polițistul a avut dreptul să se comporte așa, fiind chemat la solicitarea tatălui. Vreau să menționez pentru telespectatori să înțeleagă. Nu centrul de plasament l-a chemat, dar tata a făcut apelul 112. Și cum poți să îi spui tatălui și din start să-l provoci ca el să fie nervos, să-i spui că el tremură, că de ce strigați că eu n-am văzut că el să strige voci. Adică intenționau ca să-l provoace pe el. Mie așa mi s-a părut. Deci, hai să clarificăm prima întrebare. Polițistul nu lucrează la chemarea cuiva. Polițistul este somat sau este chemat și el vine și stabilește faptele care sunt la fața locului. Și e decizia cine la părerea lui este corect, cine nu este corect, sau e măsuri pentru lichidarea conflictului care este acolo. Eu din toată... La sfârșit doar am auzit că nu mă împingeți, dar n-am văzut faptul împingerii. Dar vă rog frumos, fiți calm și tot așa frumos și mai departe. Nu pot să am obiecții față de polițist, că chiar destul de bine a procedat. Absolut destul de bine a procedat. Centrul de plasament este un centru care ar putea să aibă un caracter, să zicem așa, mai strict de intrare, dat fiind faptul că sunt copii luați din diferite situații. Și pentru a-i proteja, iar mă repet, pentru a respecta interesul superior al copilului care se află în securitate, în pace, în liniște și mai departe, poliția chiar și trebuie să se afle pe în jur sau să supravegheze ca să nu vie. Bine, în cazul ăsta este un tată liniștit, calm, care îl vedem în studio, dar pot fi tați agresivi, narcomani, alcoolici, cu derivate nevrologice și așa mai departe. Și o singură doamnă care este acolo nu poate să reacționeze. Și clar că poliția o să vie și o să intervină în cazul ăsta. Chiar nu văd acțiunile polițistului motiv de a le contesta cumva. Sincer vă zic, nu apără interesele. Eu de începutul, când acest video a dat cecul a fost de la început. Deci la început, eu știam că o să-mi refuze,
fiindcă copiii mei mai mult de jumătate de an se rețin ilegal. Și sunt 1600 de acte, nu e foi, acte. Două secunde, domnul Stănătorii. Deci eu am chemat să se constateze faptul că eu știam că nu o să fie dați copiii și ei și rețin acolo ilegal. Ceea ce am vrut eu să vii polițistul, să-și facă misiunea, să constateze faptul de ori îmi dă copilașii, ori nu îmi dă copilașii și să fie înregistrat în proces verbal. Și apoi și s-a făcut la sectorul de poliție. Eu înțeleg că a trecut timpul, domnul Igor. Și domnul polițist trebuie să-și facă meseria. Se constatează, da, domnule Spânu, nu vă se dă, da, domnule Spânu, vă se dă. Dar nu trebuie acest lucru. Pentru ce îl puneți pe polițist în situația care nu intră în obligațiunile lui. Deci, dacă dumneavoastră îl solicitați polițistul să constate faptul că la momentul 13 și 12 minute, data de 13 septembrie, în încăperea centru de plasament, se află copiii minori, familia cu tare și cu tare și gata. Asta era în competența lui. Dacă vă idee că nu vede, nu este competența poliției. Să înțeleg corect. Veniți dumneavoastră cu copilul dumneavoastră undeva și vi-l iau și dumneavoastră puneți, stați, nu, e al meu. Nu e tău, măi. Și dumneavoastră, domnul poliție, eu vă certificatul meu de naștere, eu am tot dreptul acești copilași, aceste persoane au ceva la acești copilași. Constatați, dacă au, mă retrag. Dacă n-au, de ce eu copilașii mei? Constatați faptul de reținerea copiilor ilegală. Au constatat? La urmă, da, procesul verbal a fost dispus, dar și până acum vă spun de ce am ajuns până aici. Deci este constatat faptul ilegal de reținerea copiilor și în aprilie 2019 și această misiune făcută și în octombrie. Domnule Igor, nu vă spărați, hai să nu inducem în eroare spectatorii, că noi pentru spectatori ne-am strâns aici. Poliția nu este organul care stabilește ilegalitatea. Legalitatea sau ilegalitatea o constată instanța de judecată. Da. Singurul organ în teritoriul Republicii Moldova. Da. Așa, mai departe, doamna Costin, sunteți cu noi? Următorul pas care la fel lasă niște semne de întrebare este prezentarea Alexandrei la școală, adică înscrierea ei la școală și ulterior acest copil a mers la 1 septembrie la un liceu și aici vreau să dau precizare telespectatorilor că conform vizei de reședințe și până în momentul de față, dacă domnul Spânu n-a primit niciun act de ce sunt reținuți copiii lui și în baza la ce sunt reținuți copiii lui, a mers la liceul pe district, s-a înscris în primul rând la școală, a mers la liceul Gimnaziul 31 care se află pe district și și-a înscris fetița în clasa 1 la o învățătoare, a inclus-o în listă și a vrut să vină la dumneavoastră, dar eu corect așa spun, are el dreptul să facă acest lucru sau nu, ca să vă spună că copilul lui va merge la școală. Așa a fost. V-ați adresat și ați spus. Ați fost așa dialog? Copilul a fost înmatriculat la școală, el s-a înmatriculat la școală, așa, după locul aflării copilului la moment. După locul aflării copilului s-a ales și instituția de învățământ unde a fost înscris copilul la școală. Unde? Acum copilul vizitează sau este înscris la liceul teoretic Traian, corect? Care eu am telefonat ambelor acestor instituții și doamna care a vorbit cu domnul Spânu de la Gimnaziul 31 a spus că ea cu mare drag așteaptă și până în ziua de astăzi copilul să vină, dar pe data din 1 nu a venit copilul, pe 2 nu a venit copilul și atunci ei s-au interesat la domnul Spânu de ce nu vine copilul. Domnul Spânu le-a explicat că fetița Alexandra merge la alt liceu după ce direcția și-a făcut alegerea sa fără ca să-l anunțe pe domnul Spânu de ce a făcut această alegere. Doamna, deci Gimnaziul 31 a primit pe 3 septembrie, atenție, pe 3 septembrie a primit un act, un demers de la direcție în care se spune că acest copil este înmatriculat în altă parte, ținând cont de motivul pe care l-ați invocat dumneavoastră, că acest liceu Traian se află în subordine sau la direcție mai aproape de locul de trai, acum un centru de plasament se află. Mai departe, discuția mea cu următoarea învățătoare, la care doamna a zis că ei au primit de la dumneavoastră pe 28 august
o scrisoare de la Direcția de Învățământ în care se ruga ca să fie înmatriculată Spânu Alexandra și doar explicații verbale au urmat ce se întâmplă cu acest copil și de ce acest copil, fără tată, fără părinți, este înmatriculat într-o școală și care sunt actele care ar putea învățătoarele sau direcția acestei școli să le ia ca bază. De ce vine copilul în această școală? Doar nu prin acte, mă înțelegeți? Verbal, doamna învățătoare îmi spune. Mai departe, în 35 de ani de activitate a acestei învățătoare, nu a văzut așa caz, strigător la ciel, și se simte un pic și nu înțelege până la urmă din ce cauză se comportă asistentele care vin cu copilul într-o manieră cam stranie. Dumneavoastră o să-mi spuneți dacă cunoașteți acest lucru. Nu se permite ca tatăl să apropie de fetiță sau li se spune că nu ai voie să te apropii de fetiță. Știți despre toate aceste lucruri? Sunt lucruri care le cunosc, sunt lucruri care nu le cunosc. Cunoaștem că 1 septembrie tatăl a dus copilul la școală. El vine când finisează orele. Despre comportamentul asistentei nu pot să spun, dar nu este nimic, întrucât copilul este, spunem așa, este în centru de plasament. Până la moment nu avem o hotărâre a instanței de judecată și întrucât suntem în perioada, spunem așa, din păcate, a pandemiei care bântuie la ziua de azi, ne stăruim în măsura posibilității să îngrădim copilul de primejdie, să nu avem careva consecințe pe viitor. Așa. Spuneți-mi, rog frumos, a fost un detaliu, tăticul a dus la școală. Eu își cunosc pe rețeaua de socializare a lui tăticu că atunci când a venit să ducă copilul la școală, lui s-a îngrădit acest drept să-și ducă copilul la școală, au luat copilul de mânuță și în formă abuzivă l-au dus singuri asistenții la școală. Corect? Dumneavoastră ați participat. Cum a fost acesta? С вашего позволения, я хотел бы не согласиться с вашим заключением. Только что вы сказали, что 1 сентября отец отвел ребенка в школу. Ну, на данный момент я позволю немножечко представиться. Отец обратился к нам с данной проблемой, мы имели возможность ее исследовать, и исследовали наши юристы. И 1 сентября мы были приглашены совместно с отцом, как, будем так говорить, часть, которая преследует интерес, либо защищает, для того, чтобы проследить и помочь, как говорится, соблюсти те законные нормативные меры, которого отца никто не лишил. Приехав туда, я не представлялся, отец зашел, культурно поговорил, соблюли все нормы, попросил, можно сегодня, во-первых, аргументировав следующее, на основании заключения, что есть определенные дни, в которые он имеет право посещать своего ребенка, и 1 сентября именно был тот день. В первую очередь, поставленный день отцом был нарушен, первое. Второе, он попросил, можно я сегодня день знаменательный для ребенка, завяжу ему этот бантик, дай ему этот цветочек, ведь он запомнится 1 сентября для ребенка. При мне было сказано, что нет, иди, разбирайся там, мы не можем этого сделать. Мы спокойно вышли, без каких-либо действий, да, нам сказали выйти, вышли. Через некоторое время вдруг мне начинает звонить исполняющий обязанности шефа дирекции протекции директора Купилу, госпожа Волонтир. Я не ответил сразу же, после перезвонил, включил регистратор, задал вопрос, добрый день. Мне задали вопрос, а вы где? Я говорю, я в городе. А где именно? Я говорю, в Кишиневе. Ну и, конечно же, начали уже говорить, что рекомендуем вам уйти оттуда, так как все законно. Неужели вы сомневаетесь, что может быть что-то незаконно? При этом 3 раза мне сказали, рекомендуем. Ну, я попросил следующее, чтобы были выполнены законные права отца, и также задал вопрос, на основании чего этот отец лишен права. На основании этого заключения, которое было опротестовано специалистом, квалифицированным, на основании чего.
на что мне была положена трубка. В тот же момент я был вынужден обратиться к госпоже Джульетту Попеску, к госпоже Дойне Герман, господину Лебединскому, к представителям других, будем так говорить, правозащитных организаций, указав на факт того, что происходит что-то непонятное. Если завтра у меня появятся дома наркотики или скажут, что я педофил, то вот знаете почему. Приехал экипаж полиции. Ну, поначалу к нам подошли, что вы здесь делаете, господин Спыл, мы включили лайв, сказали, секундочку, сейчас мы вам все объясним. Полицейские ретировались, ребенка посадили в машину, даже не дали выйти, машина подогнана была ко входу, ребенка усадили в машину, машина выехала, юрист сел в машину к полиции, я ребенку кричу, привет, папа здесь приедет, и машина рванула, не поехала, а рванула туда. Мы поехали за ней, полицейские через другую сторону, и видно на видео, как машина плутает и ищет, куда заехать, не знаю куда. Мы остановились, когда уже вокруг были люди, все поняли, что мы идем в лайфе. Да, дали отцу подойти к ребенку, ребенок был очень рад, отец дал ребенку цветочки, бантик, обнял, поцеловал, папа рядом, папа, как я обещал, будет с тобой 1 сентября рядом. На что момент, когда мы подошли, сделаем вид, что я оглох, либо у меня был тогда немножечко какой-то галлюциноген. Когда мы подошли, учительница не поняла, кто я. Возможно, я тоже с дирекции, так как у меня был бейджик, который представляет мою организацию. И представитель, приехавший с ребенком, говорит, папа лишен. Мне послышалось под крик, что вы сказали? Позвал отца, говорю, будьте любезны, отцу при учительнице, ваши права лишены юридически, вы кто? Он говорит, я отец. Есть документ, лишающий вас прав? Нет. Это отец, познакомьтесь. Подошел к человеку, от которого мне показалось, скажем так, данный термин. Он сказал, нет, я такого не говорила. Но, как вы уже смогли нам подтвердить, данный учитель, данный представитель образования был очень шокирован данной ситуацией. И слава Богу, что есть люди, которые не безразличны и заботятся о ребенке, невзирая на то, в каком он находится состоянии. Вот такое было 1 сентября. Dacă vă pare, doamna Costin, asta normal, mie îmi pare că nu este normal. Прошу прощения, я правильно говорю? Dumneavoastră... Nu mă pot expune pentru că la momentul când s-a întâmplat momentul dat, chiar nu eram aproape, întrucât distanța socială ne stăruim să o păstrăm în orice caz. Нет, я имею в виду история, о которой я рассказал, она именно так и происходила или как-то было по-другому? Отец, вы сказали, отвел, но, как я сказал, отец не отводил ребенка. Вывезли rебенка, отвезли, вы. Tatăl copilului a dus copilul la prima profesoară și au făcut poze, s-au îmbrățișat. Păi numai când i s-a permis. Стоп, вопрос. Как вы его вывезли? Вы сказали, что отец отвел ребенка. Отвезли его вы, мы преследовали вас, ехала полиция. Когда уже приехали к школе, тогда отец подошел. Так? Copilul este plasat în structură de protecție de stat. Înseamnă că noi ducem răspundere pentru viața și sănătatea, să spunem așa, copilului. Păi înseamnă că nu tatăl l-a dus, dar l-a dus... Мы не против, но просим вас, выражаясь, будем так говорить, излагать происходящее соответствующим образом. Не отец отвел, а вы. Отец догнал и уже догнав, находился с ребенком. Da, doamna Costin, ce considerați dumneavoastră? Cum mai departe poate să se desfășoare acest subiect? Sau ce se întâmplă cu fetițele acestea? La ce părerea dumneavoastră ca jurist? La ce o să se ajungă? Eu nu pot să-mi spun părerea, vedem cum se expune instanța de judecată asupra cazului dat și... Care sunt pașii următori, după părerea dumneavoastră? Și totuși actul tatălui puteți să-l oferiți sau nu? De ce cauză? Curtea de apel, de ce au refuzat? De ce el este... Copiii sunt ținuți în instituția respectivă fără ca să fie decăzut din drepturi sau să îi se prezinte acte ținuți, sunt plasați în instituții de stat, de plasament. Va fi până la momentul de față, din păcate nu avem o hotărâre. Am avut o hotărâre la 1 august prin care s-a legalizat acțiunile de luarea copilului, dar la 9 iulie în Curtea de Apel a reîntors spre rejudecare dosarul dat din motivul încălcării procedurii
de examinare a dosarului de către instanță. În această situație, domnul Coval, dumneavoastră puteți interveni? Copiii continuă să fie lăsați în centru de plasament sau în această situație pot fi întorși pe tatăl? Sincer să vă zic, mie îmi pare rău de ce că emoțiile tatălui și a susținătorilor lui și a direcției deci au prevalat și s-au uitat despre interesul superior, mă repet, dar așa sună legea, despre interesul superior a copilului. Eu azi n-am auzit că tata ar fi înaintat vreo cerere în judecată cu privire la înapoierea copilului. El are tot dreptul și instanța este în drept să înapoieze copiii dacă găsește necesar. 1. 2. Deci nicio cerere de chemare în judecată nu poate fi deci fără cerere reconvențională. Tata, potrivit, dacă vreți să vă spun legea, potrivit articolul 66 din Codul Familiei, este dreptul apărarea drepturilor părintelui. Tata era în drept să depui cerere reconvențională să solicite luarea copiilor din custodie Direcției de Protecție a Drepturilor Copilului, demonstrând că asta este interesul superior a copilului, aflarea în custodie tatei, în dragostea și în întreținerea copilului. De ce nu s-a făcut? Nu știu, dar eu văd azi rezultat. Avem 2 ani când copiii sunt acolo, tata se zbate aici, îmblă la deputați, la parlamentari și așa mai departe. Oameni buni, noi dacă vrem să construim un stat de drept, hai să acționăm prin organele de drept. Lăsați deputații, lăsați comisiile, politicienii și așa mai departe în pace. Nu o să hotărască nici președintele comisiei, nici președintele Parlamentului, o să hotărască instanța la care sunt materialele pe masă, la care este în gestiune dosarul, judecătorul. Adresați-vă cu cerere, îi explicați și arătați cum a fost la voi și cum e acum în centru și eu vă garantez că judecătorul o să vă întoarcă copiii. Și o să examineze mai departe. Doamna Costin, a fost înaintat, întreabă domnul Coval, dacă îți răspuns. Doamna Coval. Din răspunsurile care au fost emise de către direcție. Doamna Costin, domnul Coval a întrebat dacă a fost înaintate cerere reconvențională. 2. Și primul punct, dacă a fost înaintate cerere de a reîntoarce copilul și replasarea înapoi în familie biologică. Direcția respectiv Au fost sau n-au fost? Răspuns că înapoierea se face Au fost sau n-au fost înaintate cereri? Vă întreabă domnul, deci de câte ori vă întreabă cineva, niciodată nu răspundeți la ceea ce se vă întreabă. A întrebat domnul Covlu mai devreme, a întrebat domnul Anatolie mai devreme și doamna Margarita a întrebat de mai multe ori, vă întreabă lumea direct, da sau nu, clar răspunsul. Vă întreb și eu acum, domnul Covlu a întrebat 2 întrebări, nici nu eu, domnul Covlu. A fost oare cererea înaintată reconvențională? Da sau nu? Cererea reconvențională cu privire la? Cu privire la luarea copiilor de doamna Natalia Moloșan. Cererea da sau nu? De a vă întoarce copiii acasă, la care ați primit răspuns. A fost, da sau nu? Vă adresați la instanța de judecată. Ați fost în instanță de judecată în prima instanță? În prima instanță cu privire la luarea copiilor, da. A fost în cadrul acestei judecătorii, acestor ședințe înaintate de doamna Natalia Moloșag, avocatul meu, cerere reconvențională. Cu privire la? Da sau nu, doamnă? Eu întreb cerere convențională. Dacă a fost înaintată de cerere... Da sau nu? Bine, vă spun eu, da. Mai departe, a fost ori înaintată cererea de doamna Kaminska Aliona, a doilea avocat pe acest caz, în octombrie 2019 cu replasarea copiilor înapoi în familie. Cum a spus domnul Coval. Prima întrebare a lui. Știți de așa o cerere judecată de doamna Kaminska depusă? Privire la întoarcerea copiilor. Este cererea în judecată, este cerere cu privire la anularea actului administrativ. Și reîntoarce copilul în familie, vă aduc aminte. Și un moment, de ce n-ați fost la ședință care a fost de 3 ori pusă și a fost amendată? De ce n-ați venit după de ce la ședință judecătoriei de 3 ori? La urmă urmei vi s-a pus de doamna, nu ți-mi dăm familia judecătorului, vi s-a pus Halevitska, cu stimă mare. Vi s-a pus amendă. De ce? Nu am primit citație cu privire la punerea pe rol a dosarului. Da,
Deci, domnul Covel, vă răspund încă o dată, concretizez. A fost depusă, aveți dreptate. Deci, sunt niște avocați cu mare stimă și mulțumesc lor că mă ajută de un an și jumate și dăm săturați de toate ce face de pădăcit sectorul botanică și prin prejurul lor ce ajută. Aveți dreptate. Noi am înaintat și doamna Natalia Mălășac, vă mulțumesc mult, și doamna Kaminska, tot vă mulțumesc mult, și pe ceilalți toți care prin prejur se combat pentru a face o oarecare înțelegere cu acești doi copilași care au încercat să-i scoată din țară. Da, domnul. Domnul Covel, dacă după ce domnul Spânu a explicat ce acțiunile lui au fost corecte? Păi de eu n-am văzut actul judecătoresc să văd. E respins? Nu, a dispărut. Deci e că e dispărut. Păi vă spun eu că e dispărut în din la instanță. Domnul Igor, nu vă spărați. Eu parcă aș vrea să vă susțin în cazul ăsta, dar dacă cererea e adresată la direcție sau la direcția municipală, asta e problema dumneavoastră, trebuie în instanță. Eu vă citesc din lege. Deci, articolul 71 din Codul Familiei. Alineatul 5. La cererea părinților, instanța judecătorească poate să le înapoieze copilul dacă aceasta nu contravine interesul copilului. Dacă e o cerere scrisă, cărturar, cu probe și eu pui pe masă, judecătorul nu are încotro. Judecătorul conform legii merge. A fost depusă în noiembrie. Dați-o văd. Bine. Dacă eu mă mobilul, să vă prezint în formă electronică. Nu trebuie. Nu, păi eu m-am dus ce s-a cerut. A fost depusă. Da, a fost depusă. Deci faceți o interpelare. Deci la doamna Halevițcă e depus pe rol această cerere din decembrie 2019. Acum la noi e 20 septembrie. Doamna Halevițcă din decembrie 2019, nu vă supărați, deci, dar examinează cauzele în contencios administrativ. Deci, în cazul ăsta nu este contencios administrativ. Este depusă la Rășcan de doamna Kaminska. Eu vă lămuresc. Rășcanovca este judecata care examinează în contencios administrativ. Deci am ajuns într-o situație absurdă. Nu examinează cauzele civile. Într-o situație absurdă în care toți copiii, destinul acestor copii depinde acum de niște judecăți, corect? Și depinde acum de niște acte emise. Corecte din partea persoanelor interesate. Gata. Ok, dar ce să facă tata în momentul acela când vede abuz și comportament groaznic față de copii în centrul de plasament? Prin organele abilitate să constate faptul că copiii se află în așa condiții. Dar nu singur să vă duceți cu persoana care vă constată. Și constată copilul, faceți consultația, se face fotografie dacă se permite și se constată condițiile în care se află copilul, ca să vă documentați pentru instanța de judecată. Că de altfel dumneavoastră să veniți cu 160 de hârtii, dar din trânsele nu poți iei o propoziție care demonstrează că copilul îi rău acolo. E rău, el suferă că nu are tată, el suferă că nu are căldură, el suferă că nu are dragoste, el suferă că nu doarme în patul lui. Înțelegeți? Voi asta trebuie să o demonstrați, că aflându-se în centru, copilul e privat de toate astea. Noi am încercat și am multe ori să atragem acolo niște specialiști, însă, cum spune doamna Victoria Ioniță, iarăși ne întoarcem, numai ce ne fac amicul, numai ei și doamna cu mare stimă, iarăși, Jechiu Maria, a spus că numai Cenepacul și la Cenepac să-mi duci copiii, mai mult la nimeni. Ei, dar ce se face? Și cu aceste cereri la judecată, un an stau în așteptare. Cu o reconvențională, vă spun, a dispărut această cerere, a fost reîntoarsă și acolo procedurale au fost foarte multe încălcări. Eu sunt foarte bucuros că nu mă credeți, fiindcă nici cu cui povestesc la juriști. Vreau să vă cred, dar arătați. Eu sunt bumajный человек, arătați-mi facem, vă le pun. Da, cu mare stimă. Câte au fost puse, niciunul jurist că așa nu se poate. Eu văd scălăturile, eu văd ștampilele, dar eu nu cred că asta e posibil. Vă le prezint, domnul Covel. Da, domnul Covel, către doamna Costin, aveți careva suspiciuni că activitatea lor a fost făcută corect sau uneori nu a fost făcută corect? Sau tot ceea ce a întreprins Direcția Municipală Protecția Copiilor poate fi pus într-o albie a legii și a respectării acestui interes superior a copilului? Deci eu nu am față de doamna Costin, că îmi pare că nici nu o cunosc, doar la televizor am văzut-o. Deci și nu am față de Direcția de Protecție a Dreptului Copilului de la Botanica. Credeți-mă drept că, domnul Igor, cu toată susținerea mea față de dumneavoastră și vă înțeleg în starea care vă simțiți, deci, dar este o chestie, că atunci când faci, o iei peste cap și când nu faci, tot o iei peste cap. Slava Domnului că noi mai avem încă 5 direcții sectoriale în Chișinău care măcar mai încearcă să facă ceva.
Noi avem 30 câte de direcții, ele nu se numesc de protecția dreptului copilului, dar e direcția de protecție socială și familiei în raioane. Ca să ajungi la dânsele acolo, mai degrabă ajungi la Vladimir Vladimirovici Putin. Deci acolo, în raioane, situația este catastrofală. Ca să primești un bănuț de asistență socială pentru copiii care se află în dificultate, trec ani. Ca să găsești un copil, nu vreau să fac publicitate la emisiunile la care eu particip, deci, dar ca să vedeți, ca să întorci un copil sau să-l duci un copil undeva să-l scoți dintr-o familie de alcoolici, deci primarul ridică mâinile în sus și nu știe ce să facă. Păi bine, dacă când te-o ales primar, n-ai știut că să ai problema asta, de ce te-ai băgat? Ok, și aici nu vă pare suspect că prea repede au fost luați copiii? Deci, dacă în raioane și în Moldova eu am încercat la domnul Igor, mă iertați, să aflu cum din și 20-40 de mii de copii, eu nu știu cât se în botanică, cândva eu am început activitatea, eram inspectorul problemele minorilor, taman în sectorul botanic, deci anul 83-84. Deci cum și 20 sau 40 de mii de copii, să zicem, de vârstă fragedă, doamna Victorie, pe care dumneavoastră o bănuiți sau învinuiți, taman pe doi eu ales. Care este izvorul? Găsiți-l? Găsiți cine e izvorul? Cine e stucaciul și ăla care vă rog organele de drept să se clarifice. Eu aș dar nu trebuie. Păi eu nu pot să iau să mă apropiu de domnul Trâniță să mă întreb cine va... Dar nu vă pare totuși suspect situația cu acești copii? Doamna Margarita, sincer să vă zic, mie cel mai tare suspect îmi pare chestia asta. Eu îmi cer scuză că nu știu și nu i-am văzut. Am dreptul să bănuiesc. Cu părere de rău. Noi în loc să petrecem un om ultimul drum și să-i dorim să se odihnească și să aibă țărână ușoară, noi răscolim țărână aceea pentru un fleac de nimic, pentru un colțușor de cameră, pentru o bucățică de mașină și așa mai departe. E ca chestiile astea patrăimă, nu le trebuie copiii la cei care sunt în spatele sau în fața lui domnul Igor. Nu le trebuie averea asta. Oameni buni, gândiți-vă că ies două nepoțele, ori să vă dea mai mult și o să găsească mai multe posibilități la bătrânețele dumneavoastră să vă ajute decât o să câștigați am o cameră sau două camere. Eu nu știu care e averea ce. Opriți-vă și iubiți-vă nepoatele că ele o să vă iubească la locul lor. Да, с вашего позволения, значит, как подытожить для понимания граждан, которые находятся здесь, либо их дети остались здесь, как получилось у господина Игоря, и они могут находиться в такой же критической ситуации. Хочу как понимание, слава богу, оно у меня присутствует, маломальски, на основании анонимки в определенную организацию пошло вот это заключение. На основании этого заключения были изъяты дети из семьи. Впоследствии дети изъяты были вот такие, дети сейчас вот такие. Это как цепочка. Может кто-то написать анонимку, Вася, туда. Они берут Васину анонимку, идут дальше, приходят, забирают вот таких детей, дети становятся вот такими. И на сегодняшний момент просто вопрос, на основании чего изъяты были дети. Мы говорим, мы не соблюли это, понятно. Есть нарушение, спасибо за подсказку. Простите за эмоциональный всплеск, нерациональный подход, спокойный, уравновешенный. Но простой вопрос. На основании анонимки граждане Республики Молдова могут прийти, сформулировать вот такой документ. И вот такие дети могут стать вот такими. Как заключение? Как заключение я вам скажу, что самая главная задача управления по защите, cea mai principală deci, funcție pe care trebuie să o îndeplinească Direcția de Protecție a Dreptului Copilului, a să se asigure sănătatea, bunăstarea, liniștea și pacea copilului care se îndrumează împreună în interesul superior a copilului. De asta poți să deci asiguri numai cu tata, cu mama, cu bunei, cu societatea împreună. Deci și dacă vrei să faci un lucru și ai găsit un neajuns, deci scopul care? Să-l găsești, mă scuzați care la mine, deci îl găsești pe tata X și îl chemi și discuți că dânsul. Este lucru de profilaxie, îi explici o dată, de două ori. Acolo sunt pedagogi. În direcție sunt toți pedagogi sau psihologi. Mai sunt și juriști care după funcții.
2 de 3 ori. Și când vezi că nu activează, atunci tu folosești pârghiile administrative. Corect. Și de Nu ce n-a bate fost cu făcut? șocanul până încă nu ai motiv. Asta trebuie să fie. Dacă îl chema pe dânsul la comisie, îl întreba și îi dădea posibilitatea că nu e numai decât dimineața la 12 să iei hotărârea. Ai amânat ședința pentru ora 15, ai dat posibilitatea ca omul să aducă materialele, i-ai luat 3 oameni și ai urcat în mașină, duci la dânsul acasă și vadă dacă e așa sau nu e așa. La urmă spui și scuză. Igor, îmi cerem scuză, uite, am avut o informație, comisia a ajuns la astea, dar în același timp să nu uiți un lucru, că tu, pe perioada de 3, 4, 5 luni, vei fi monitorizat. S-a hotărât problema. Copiii au rămas cu tata este fericit, direcția și-a făcut treaba. Asta un este. rezultat democratic, civilizat, ca să Iată, fie așa trebuie să faci. corect. Da, dar noi la dreptate. momentul de față avem niște copii nefericiți, avem niște copii care stau în condiții precare și un tată care nu înțelege până la urmă unde e adevărul și aprofundând sau intrând în toată mizeria asta de căutare a adevărului, pierd timp care pentru copii este foarte, foarte prețios. Eu sper că după această emisiune, doamna Costin, sunteți aici? Dumneavoastră, ca concluzie, vreți să spuneți ceva și dacă ceea ce a zis domnul Coval, că în interesul superior al copilului ar fi bine totuși el să-și ia copiii până se decide destinul acestor copii, să stea lângă tată, că este un tată normal, este un tată grijuliu, este un tată care a crescut copiii, fetițele într-un spirit normal. De ce să nu primească el copiii acasă? Dar dumneavoastră faceți-vă acțiunile de monitorizare în continuare. La moment încă nu este o hotărâre a instanței de judecată, dar să nu uităm că la judecătoria Ciocană este dosarul penal deschis pe articolul, dacă mă greșesc, 75 Codul Penal. În baza la ce? Vreau să spuneți acest moment. În baza la ce ați scris acest articol? În baza la aceeași, deci acum și eu mă implic. În baza la tot aceeași hârtiuță, scrisă de Parascovia Topada, a deschis articolul 175 de acțiuni perverse. Că tatăl, la copilul de 1 an și jumate, îi șterge popăneața și îi spală popăneața și chipurile, ăla chipul, ăla popăneață. Eu am rămas unul cu 2 copii. Da, eu îi șterg popăneața. N-ați venit voi să o ștergeți. Și să spuneți mie că de asta eu la chipă, la popăneață, să căutați voi cazul cum să luați copiii de la mine și să transformați în altă familie care este cointeresată, pe care voi voluntari îi puneți la centrul municipal care să-și aleagă copilași, fiindcă ei stau în rând după copilași și pentru ca să înțeleagă să-și fie un copilaș care îl dor ei, prețul la copilaș în ziua de azi, citați în sociale astea rețele, de la 3.000 de euro primește. Deci persoana care repartizează copilașii, voi pentru asta ați făcut această hârtiuță. Și ați luat de la mine, pentru că nimeni nu înțelege cum din familia asta, și voi ați ajuns la așa ceva, ca să ne distrugeți familia, voi ați avut o comandă la copilașii ăștia. Și amoi vrea să vă spălați. Și cum spune domnul Coval, eu declar asta, declar oficial, a fost o comandă de la copiii din familie de la mine. Am bazat la și o hârtie, 175 ați pornit. Pornit, este instanța de judecată, se va expune asupra cazului dat. Sper. Da, eu vă mulțumesc, doamna Costin, pentru intervenția în această seară. Eu tare vreau ca profesionalismul și bunul simț al tuturor colaboratorilor din Direcția Municipală Protecția Copiilor să fie la cel mai înalt nivel, dar să nu punem mai presus de toate banul sau alte înțelegeri și tare mult îmi doresc ca această situație să se termine foarte repede, mai repede, mâine, poi mâine, pentru că fetițele acestea nu se simt bine acolo unde se simt și ele mult mai bine ar fi ca să trăiască cu tăticul. Mulțumesc pentru invitații, pentru că au fost astăzi în studio. Mulțumesc, domnul Spânu, că ați avut curajul să veniți să vorbiți despre asta. Mulțumesc, domnul Coval, că ați monitorizat toată această istorie și v-ați dat cu părerea. Mulțumesc, domnul Cobolski, că sunteți acum cu domnul Spânu și cred că o să ajungeți la un succes și o rezolvare a acestei probleme. Și fetiților, eu doar un lucru. Am și eu o fetiță acasă. Eu cred că un înger păzitor pe care l-au aceste fetițe l-a adus pe tată aici în studioul emisiunii TVC21 și eu sunt convinsă că și acea învățătoare care acum zilnic, 3 zile doar, dar zilnic o îmbrățișează și face aceasta pentru toate mămicile care
și toate mamica ei și pentru bunicile care nu au avut această îmbrățișare, ea acum este acea persoană care stă și o îngrijește. Îi vă mulțumesc din suflet doamnei Ecaterina pentru grija aceasta și bunătatea sufletească care o are aici de la noi din studio. Dar tuturor celorlalți să fiți atenți și să nu vă descurajați așa cum o face acum domnul Spânu. Numai bine, sănătate și vă aștept la 20:00 marți și joi aici în studio emisiunii TVC21 ca fiecare dintre noi să pună câte o cărămidă pentru ca Republica Moldova să se dezvolte frumos. La revedere! La revedere!